Lumea și bine venit la un nou joc. După cum vedeți, se numește Hotelul de Pisici în română, pentru cei care nu știți engleză. Da, și acum îl încerc și eu. Nu l-am încercat până acum, deci cred că va fi mai greu să vă explic cum se joacă. Dar, în fine, hai să vedem. Văd că ne arată aici. Să-i fac așa pisici. Ok, chestia asta e ciudată. Ce tare se face, mă, ce drăguță e. Vreau să examinez pisica asta. Ok. Cam ciudat. Deci, e Mimi. Și-o cheamă pe pisică. E fată. Așa. O, Doamne, ce drăguță e. Îi punem și niște mâncare. Dau niște apă. Ce drăguț. Ok. Vreau să mă joc cu ea. Da, vreau să mă joc cu ea. Ok, asta e ciudată. Zice că să mă joc cu ea cu laser. Ok. 1. Hai! Ce tare e, aveam și eu o pisică și mă jucam și eu cu ea cu laserul, era tare. Fugea oriunde după el. Nu știu ce cred pisicile cu laserul, dar e foarte tare. În fine. Mare chestie, eu n-aș fugi după un punct roșu mișcător. Nu prins. Ok. Ce urâtă e fata asta. Și acum ce vrei să mi fac? Dau aici. Ok. Fine. Ok. Ciudat jocul. Bine, nu neapărat ciudat. În fine. Nu știu ce vreau să fac. Să fac ceva la corp. Leg și eu asta în fine. Ok, deci îmi dă 200 de bani. Și zice să iau pe asta. Cu altele nu pot oricum. Și acum dau aici. Ok, dau aici. Ok, este ciudată. Spie pe pisica, auziți. Episodul viitor va fi cu Dog Hotel. Cred. Da. Da, cu pudră pisica, auzi. Nu, din asta pesticide de purici. Ciudată, fine. Mai pot eu dacă. Acum cu alta, e și iară sfățează să simt așa ca acasă. Și gustările fac foarte bine. Dog Hotel am mai jucat, deci vă puteți calma că ăla știu cum se joacă. Dar ăsta e un joc nou apărut și nu prea știu cum se joacă. Vreau să fie noapte. Oh, Doamne, ce drăguță e! E dimineață.
Zice să-i curăț, mizerie. Eu, stârbos. Să-mi dăm de mâncare. Porția e zilnică. Da, drăguț. De ce vrei să mă fac? Să mă joc cu ea? Că trebuie să mă joc cu ea zilnic. Ce să fac? Mi-am consumat așa toți banii. Asta? Știu. E un din ăla cu șoricelul care îi dai așa. Ok, vreau să fac un din ăsta. Nu știu ce i-am zis. Cred că se joace cu ăsta. Ce drăguț. Ok. Cred că l-am greșit puțin. Am făcut cam un loc. Trebuie să fac puțin mai jos. Nu, ciudat. Asta e simplu. Nu, am greșit. Am zis că e simplu și am greșit. Da, hai că am făcut-o. Aha, ce drăguț! Trei dintr-o. Hai că asta e tare. Ce e asta? Nu înțeleg. Dea cât mai multe lucruri jos. Era un din ăla chest simulator și trebuia să dai cât mai multe chestii jos. Ce trebuie să fac? 2 1, 2, 3 și 4. Gata, hai că am reținut. Ok, aici 1. Da, v-am zis că trebuie să dai cât mai multe chestii. 2 aici. Ce tare! Da, mai mulți mi-au zis că pisicile au tendința de a da chestii jos, de a strica. Ciudat s-a făcut. Unele pisici sunt ciudate. Ha, ce tare! Nu dai pe aia jos. Oh my god! Uite cum se linge pe lag. Tare jocul ăsta. În fine. Mimi și îi zice pisici. Ok, ce vrei? Și? Acum, noapte din nou. Uite că a adoptat-o. A adoptat-o, a luat-o înapoi. Și încă bănuți. Nu, și bănuți. Ăla cu albastru, cred că e levelul. Am primit o nouă pisicuță. Leo. Asta e băiat, cred. Da, e băiat. Leo, ce vrei? Ok, te-am ascultat la... Da, uitați, e băiat, are alsă. Doamne, ce față are stăpânul lui. Hai, Leonarde, că te fac pe tine și încheie episodul. L-a durut. Săracul. Nu uita că eu ți-o văd bine. De fapt, e bine. Ok. E drăguță pisică. Ce tare! Și aici e locul de joacă. Aici spăl pisicile. Nu știu, am zis eu că dau cu pudră, de fapt era pesticid. Și locul meu, am și o cameră frumos. Și aici e? Sala de joacă. Am văzut eu că se vedea așa un covor aici în spate. Nu știam ce cu el. Și
Cu scările astea au un loc pentru pisici. Verne, doamne, pisicile astea s-au răsfățate. Bine, asta e caminul nostru. Și pisicuța mea ce face? Cici. Stai și tu la foc, Leo. Leonarde, cât o sta tu la foc? Și acum stau pisicile. Foc. Picioane, pisice. Și foc. Ok. Ok, vreau să-i cumpăr o chestie. Nici eu nu știu perfect engleză. Ce vrei să-i cumpăr? Covor? Ce e asta? Un covor? Nu înțeleg. Ce i-am luat? Din ăsta e mâncare nouă sau ce? Ok, i-am luat chestia asta ciudată. Ah, da, am zis eu că e un covor. Drăguț. În fine. Am și eu o listă ca oamenii. Așa, deci ăsta e jocul. Am aici trebuie să încheiem. După noapte încheiem episodul. Îi fac curat, ca de obicei. Stai că trebuie să ajung. Hai că vreau să-ți fac curat. Nu trebuie să... Ce? Știi că asta face injecții în fiecare zi? Ce? O, Doamne, săraca. Cum face? Zici că îi fac nu știu ce. Și că omor. Da, și ăsta e jocul. Ești ce sunt? Arată pe cine. Deci, ăsta e jocul și aici să încheiem acest episod alături de Leo. Da, și nu ezitați să apăsați butonul de like și ne vedem data viitoare. Ciao, ciao!